A, nu, s-a rupt plank-ul cu ea. Direct mă gândesc. A, s-a dat cu capul de perete. Nu cred că a fost varianta bună. Nu, s-a stins lumânarea. Oh. Cascheta? Nu, n-a fost bine. Masă. Nu, i-a picat în cap. Ea? Nu. Corect? Nu, n-a fost bună. Nu pe ea, nu pe ea. Nu mai folosesc scândura, ok? Orice ar fi, nu mai folosesc scândura, pentru că data trecută s-a rupt cu mine scândura aia. Ok. Oh, nu vine și ursul la steak. Șoarece nu cred că ar mânca șoarece, nu? A, nu, s-a culcat. Ușor. Nu, folosești lupa. A, n-a fost bine. Cred că baghetă, că skateboard-ul cum ar putea ajuta? A, n-a fost bine. A, nu, m-a luat cu totul. Nu, i-a luat părul de pe cap. Poate? Nu. A. No. Mi-a dat mie telecomandă să-l închid. No, n-a funcționat.